Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Suntem împreună la o nouă lectură pentru luna februarie acestui an 2026, așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Încă de la început, dragilor, trebuie să vă spun că nu numai din punct de vedere astrologic, luna februarie este o lună cu energii foarte karmice, cu energii provocatoare, iar începând cu luna februarie, vă voi spune și care sunt energiile arcanelor majore care reprezintă fiecare lună calendaristică. În cazul de față, februarie este reprezentat de către Marea Preoteasă, alături de judecata și justiția. Toate aceste energii, fie ele astrologice, fie ele aduse de către aceste arcane majore, ne formează o idee de cum va fi această lună februarie. Încă de la începutul ei, cu luna plină, de care avem parte chiar pe 1 februarie, o lună plină în Leu, apare tendința de a fi văzuți, de a ne fi recunoscute munca, efortul pe care îl facem, de a fi validați, de a fi vizibil până la urmă. Pe întreg parcursul lui februarie, trebuie să vă spun că apare acea gândire intuitivă, pe care o aduce Mercur, care intră în Pești, da? Undeva pe 6 februarie și care aduce o intuiție mult mai accentuată, de care va trebui să facem uz, pentru că și Marea Preoteasă cu energia sa ne vorbește foarte mult de intuiție. Este o combinație foarte puternică de energii, în special și datorită eclipsei de soare de pe 17 februarie, care anunță facem o resetare și nu oricum o resetare karmică, în care, iar împreună cu, ca să spun așa, Saturn, care va intra în Berbec și care e un tranzit foarte important și își va lăsa amprenta pe întregul an 2026, care de asemenea ne vorbește de un nou ciclu karmic. Lucruri care vin din trecut, dragilor, lucruri care se cer rezolvate, e ultima strigare, ca să zic așa, a Universului, aceea de a ne pune la punct lucruri care nu le-am rezolvat, dar în același timp trebuie să vă spun că va fi o lună de fluctuații, de schimbări bruște pe plan financiar, pe planul stabilității, pe ceea ce noi credeam că este sigur și ceva se schimbă brusc. Asta nu înseamnă că nu le putem face față. Iar voi, dragilor, în special pentru voi, cei din Balanță, se pare că februarie vă cere să creați un echilibru între voi și ceilalți, să creați un echilibru între dorințele personale, dar și nevoile celorlalți. Pe partea asta, muncii spune că există o tendință generală de armonie, de a te înțelege mai bine poate cu colegii de muncă, cu asociații, cu șefii. Se resimte oarecum nevoia de colaborare, nevoia de compromis, chiar dacă pot apărea dificultăți, mai ales atunci când există, nu știu, situații conflictuale sau persoane conflictuale. Totuși, comunicarea voastră este un pic, nu mai este atât de directă, nu mai este atât de tăioasă. Da? Va fi un pic mai maleabilă, iar în felul acesta voi puteți evita confruntările de la locul de muncă, dar chiar dacă asta o să vă coste poate un pic de claritate, să nu mai vedeți foarte exact cam cum stau lucrurile. Pot veni schimbări foarte subtile în anumite parteneriate, în anumite colaborări și asta să vă oblige să vă reevaluați rolul profesional, să vă reevaluați planurile pe care voi poate le-ați făcut,
Cumva lucrurile trebuiesc armonizate, cam pe toate planurile. Pe partea financiară apare într-adevăr, se menține dorința de echilibru financiar, o să vă reevaluați prioritățile, să vedeți exact ce este important și ce nu este important în bugetul vostru. Posibil să apară, mare atenție, către sfârșitul lui februarie să apară întârzieri de plăți sau schimbări neașteptate, sau poate când erați pe punctul gata, s-a rezolvat dosarul, îmi primesc banii, să mai apară o verificare suplimentară, să mai apară o reevaluare, să mai apară o renegociere. Trebuie să fiți foarte atenți la detalii în tot ce ține de bani. Și pe partea asta relațională, pe partea asta sentimentală, aș spune că apare dorința de mai multă armonie, de mai mult echilibru, de mai multă înțelegere reciprocă și tendința de a evita oarecum conflictele, chiar și cele mai dure conflicte pe care ați putea să le aveți, veți fi un pic mai, așa cum am spus, nu veți mai avea acea comunicare, acel dialog foarte tăios. Foarte tăios în sensul că direct, pe față. Acum, puteți deveni mai sensibili, mai empatici sau chiar puteți să vă idealizați anumite relații, anumite legături sentimentale. În relațiile voastre sentimentale, cei care deja vă aflați într-un cuplu, da? Dialogurile vor fi foarte profunde, veți fi mult mai răbdători, iar asta va aduce claritate. Și veți, cum să spun eu, veți reuși să vindecați anumite răni emoționale, să reevaluați propria voastră relație, să vedeți unde trebuie să lucrați și lucruri de genul acesta. Cei care sunteți singuri, aici apare karma, ca să zic așa, veți atrage persoane karmice, veți atrage persoane care, cum să spun eu, care cer foarte multă răbdare. În general, legăturile karmice vin să ne aducă lecții importante. La voi lucrul ăsta probabil că se aplică mai mult pe parte sentimentală. Posibil, nu știu, persoane din trecutul vostru care să revină și unde voi trebuie să faceți acel echilibru între ce vă spune inima și ce vă spune rațiunea. Da, vis-a-vis de aceste reveniri la nivel sentimental din trecut. Și acum trecem la cărțile noastre și să vedem. Prima săptămână din februarie vine cu anumite situații legate de propria voastră familie, aș spune de sânge, da? De unde voi proveniți. Trebuiesc rezolvate probabil, nu știu, ceva situații legate de familie. În a doua săptămână veți primi un avertisment din partea unui prietenă, la care, sau un sfat, aș spune mai degrabă. Un sfat. Poate nu neapărat un avertisment, dar un sfat, da. Și cea de-a treia săptămână, posibil să fie acest prieten, e vorba de o energie masculină, un om drept, un om corect, care poate să aibă părul blond sau gri sau alb. Și aici mie mi-apare ochii deschiși la culoare, albaștri în prima fază sau verzi. Dar veți avea de-a face în a doua și a treia săptămână cu această energie. Cea de-a patra săptămână vine cu anumite forțe care vor lucra împotriva voastră. Posibil, așa cum am mai spus, sfârșitul lui februarie vine cu lucruri din trecut care ce fac? Surprind. Și cum apar și brusc, trebuie să aveți mare grijă și cum le gestionați.
Da? Pentru că e vorba, eu tind să cred că e vorba de o întâlnire karmică, e o întâlnire care, indiferent cât ați fugit de ea, cumva ea va reveni până nu își va găsi rezolvare, da? Pentru că aici totuși apare o clarificare forțată. Vrei, nu vrei, trebuie să-i găsești o rezolvare. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii și dragile mele din balanță în luna februarie. Și începem cu planul profesional. Să intrăm un pic în miezul problemei. Foarte interesant, se începe cu un 7, se termină cu un 7. Aici spune că se simte această energie feminină, o energie care este guvernată de către Neptun și care ne vorbește foarte mult de percepție, de intuiție super dezvoltată, de acea abilitate de a percepe ceea ce nu se vede. Asta strict pe partea asta cifrei 7. Aici avem un 7 de monede, un plan, un proiect la care voi ați lucrat și care așteptați să vedeți rezultate. Că e vorba de cariera voastră, de studiu, de orice. Da? Acest 7 de monede îmi vorbește de obiectivul tău și de randamentul pe care acesta îl dă. Poate că posibil ca jobul să fie, cum să spun eu, unul destul de bun, cel actual. Totuși aici mie îmi vine o ofertă. Mie îmi vine ori o ofertă, ori îmbunătățire pe planul carierei, care cu acești 7 de bâte te va pune într-o dilemă, ori te va pune într-o competiție sau chiar, cum să spun eu, te va pune ori în competiție, ori în opoziție cu alte energii. Acum, depinde foarte mult de voi, pentru că lucrurile sunt destul de bune, eu aș spune. Ori acest proiect va începe să dea rezultate, dar la rândul său, știți cum e? E ca miera aia care atrage pe lângă albine și alte animăluțe. Cam așa. Și voi va trebui să vă apărați oarecum punctul de vedere sau să vă apărați proiectul vostru sau să... Pentru că te vei simți oarecum amenințată. Da? Ce pot să vă spun pentru cei care căutați un job? Sunt mari șanse să găsiți în această lună un job. Sunt mari șanse. Pentru asta va trebui poate să dați chiar un examen dacă sunteți stăpâni pe datele probleme, pe informațiile care le aveți, pe activitatea care se face acolo, sunt mari șanse să reușiți să obțineți acest job. Pentru că asul ăsta de bâte, pe partea asta a muncii, ne vorbește de viziune, o viziune nouă, foarte, foarte promițătoare și foarte pozitivă, care pentru tine pe termen lung poate aduce chiar mult succes. Dar nu trebuie să vă lăsați, pentru că totuși veți avea ceva în plus ce ceilalți nu au. Nu știu ce, dar voi veți fi pe o poziție dominantă, ca să spun așa, de putere. Mergem mai departe și hai să punem aici partea financiară. Partea financiară, dragilor din balanță. Se mișcă ceva încet, nu știu, așteptați niște bani, ori de la o persoană din zodii de Pământ, Aur, Fecioară sau Capricorn. Foarte interesant. Am aici, deci, se repetă zodia Fecioară și aici posibil să fiți voi, pentru că e o regină de spade. Reprezintă zodiile de aer sau poate să mai fie și alte zodii de aer, Gemeni sau Vărsători. Dar pentru că vorbim de bani, așteptarea unor sume de bani, poate nu neapărat dintr-un loc, din mai multe locuri, treaba este că avem pusnicul. Avem pusnicul care
Cumva, nu știu de ce, dar parcă nu este prioritatea voastră în această lună. Nu vă place, nu vă riscați oricum, sunteți mai conservatori așa. Mai ales când e vorba de tranzacții sau de decizii financiare. Iar regina asta de spade a spune că ori este cineva, tot dintr-o zodie de aer, sau nu, că nu e obligatoriu, cineva puternic, care joacă un rol important din punct de vedere financiar în viața voastră, și de aici poate apare ușorul dezinteres, ca să spun așa, vis-a-vis de bani, ori vreți să renunțați. Dacă voi primiți această sumă de bani pe care o așteptați de ceva vreme, cumva veți reuși să renunțați de dependență financiară față de cineva, care poate sau nu, mai ales cei care aveți un ascendent în Fecioară, cu precădere. Cu precădere. Dacă nu, aș spune că sunteți mult mai răbdători. Mult mai răbdători. Și căutați foarte mult siguranța celor din jurul vostru. Și poate că sunt persoane care depind de voi, pentru că puteți fi și voi aici, depind de voi din punct de vedere financiar. Chiar dacă, așa cum am văzut cu pusnicul aici, voi simțiți nevoia de liniște, să nu mai vă, cum să spun eu, simțiți nevoia să vă descărcați poate de această povară, de ce nu? Mergem mai departe. Viața sentimentală pentru cei care formează deja un cuplu. Avem de data aceasta zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Dragii mei dragi, a spune că nu știu dacă aceste zodii reprezintă poate perechile voastre, da? Cele care le-am enumerat. Zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion sau Taur, Fecioară, Capricorn. Dar aici mie mi-apare o monotonie. Îmi apare într-adevăr o siguranță, da? Am o pereche stabilă, am o relație stabilă, dar în același timp parcă lipsește totuși ceva. Parcă lipsește totuși ceva. E adevărat, există, orică voi intuiți, mai ales cei care aveți poate și un ascendent într-o zodie de apă, cumva, orică intuiți, cum să spun eu, idealizați propria voastră relație în așa fel încât relația mea e cea mai bună, nu mai trebuie să fac nimic, suntem de atâția ani împreună, sau găsiți acele lucruri care pe voi vă conving că nu e nicio problemă în relație. Dar de fapt mie aici sunt două cărți care mi-arată monotonie, care mi-arată, cum să spun eu, că trebuie lucrat. Că trebuie lucrat la relație, în sensul de a o reînvia, de a o reenergiza, de a aduce acel strop de energie necesară, mai ales cu acest 4 de cupe. Cumva nu trebuie să gândiți că totul este foarte sigur în relația voastră, pentru că, în general, relațiile trebuie mereu hrănite. Și e posibil ca unul dintre voi să fie mai atent la propriile necesități
și să nu prea țină cont de celălalt. Și atunci eu pot să simt iubire, dar dacă nu o manifest, posibil să nu mă ajute cu nimic. E precum acele planuri care atât timp cât sunt pe hârtie nu sunt decât niște proiecte, nu este nimic palpabil, nu este nimic pe care să poți pune mâna. Cei care sunteți singuri, să știți că aveți șansa, nu știu de ce, ori sunteți între două relații, ori sunteți tentați să împăcați și capra și varza, ca să zic așa, dar sunteți optimiști și lucrul ăsta chiar poate să vă aducă șansa unei relații, ori cu interese materiale, ori cu cineva care are o situație bună, nu știu care are legătură cu zodia Leu. Dar voi veți reuși până într-un final, încă de la începutul lunii, să vă creați timp pentru a căuta sau să decideți până la urmă între două variante pe care o alegeți. Din câte văd eu aici, varianta câștigătoare e și cea care va aduce cel mai mult optimism și care are legătură, trebuie să vă spun lucrul ăsta, cu partea materială. Nu știu dacă va fi pe bază de sentimente 100%, pe emoție, dar atracție fizică cu siguranță o să fie și un mic interes material. Haideți să vedem acum ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa și care vor avea o anumită importanță. Și avem litera I, nu, e J. Am crezut că e încă o dată litera I. Nu, avem litera I, litera J, litera E, litera G, litera O, litera V, încă o dată litera J și litera B. Pe lângă zodiile pe care tocmai vi le-am enunțat în lectură, avem zodii de foc, chiar aș spune că predomină zodiile de foc, Berbec, Leu, Săgetător, și mai puțin, dar zodiile de foc predomină. Am putea vorbi de zodii de aer, la fel ca și voi, Gemeni, Balanță, Vărsător, sau zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Bun. Haideți să vedem acum și ce numere, ce cifre sunt importante pentru voi, dragilor, din Balanță și cu ce mesaj vin ele. Și avem 3, 6, 9, 12 și ne vorbește de îndeplinirea unei misiuni a sufletului. Ești într-o misiune divină, ai încredere în drumul tău, pentru că el te va duce către scopul pe care tu îl ai, către destinația pe care tu o ai. Este o vorba despre posibil și de o transformare interioară importantă de care veți avea parte în această lună, o lecție importantă care vă va transforma la nivel intern, la nivel de gândire, la nivel de simțire. Și avem două mesaje spirituale pentru voi. Ai încredere. Uite ce interesant. Ai încredere în așteptare. Tu ești pregătit pentru a privi acele binecuvântări, iar ordinea în care le vei primi
Pe măsură ce le vei primi, va trebui să fii pregătită să le și primești, nu? Gândurile care îți trec prin cap în acest moment nu sunt la întâmplare. Ai încredere în curentul Universului, ai încredere în energia Universului, așa cum bine am văzut și cu acest mesaj. Și mai avem un mesaj: nu vei planta o sămânță și după aia să sapi la fiecare minut să vezi dacă a crescut ceva. Așa că nu te mai tot întreba pe tine. Stați un pic, că vreau să o traduc cât mai bine. Deci, de ce trebuie să păstrezi acele întrebări vis-a-vis de munca ta, vis-a-vis de deciziile tale? Trebuie să ai răbdare, să te oprești din a te supraîncărca mental și ai răbdare ca semințele pe care tu le-ai plantat să răsară. Cred că mai degrabă este vorba despre acele situații în care vrem să vedem rezultate. Știm, am făcut ceva, vrem să vedem rezultate când vin. Și de multe ori putem face greșeli. Și într-adevăr, metafora este una foarte bună. Imaginați-vă că vă puneți, nu? Ați săpat pământul, ați plantat sămânța și trebuie să așteptați, pentru că fiecare lucru are timpul său bine definit. Și atunci, că dacă ne apucăm să scormonim, să vedem, a încolțit, să vedem, a prins un pic de rădăcină, putem strica ceea ce am sădit. Așa că metafora este una chiar foarte elocventă, foarte bună. Vi se cere răbdare și încercați să nu mai vă stoarceți mintea vis-a-vis de o situație, vis-a-vis de o problemă, indiferent cât de mult v-ați fi dorit voi, poate să se rezolve rapid. Se pare că răbdarea este o virtute, cel puțin în această lună pentru voi. Și tocmai de aceea și aici avem acest mesaj: ai încredere în așteptare. Da? Pentru că se pregătește ceva bun pentru voi. Și voi trebuie să fiți pregătiți să primiți aceste binecuvântări, aceste lucruri pozitive. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și așa cum am făcut și la celelalte zodii, înainte de a încheia această lectură, în afară de faptul că le mulțumesc tuturor celor care aleg să fie aici lângă mine, care aleg să se aboneze la acest canal, care aleg să dea un like sau să lase un comentariu de mulțumire. Vă mulțumesc tuturor din suflet. Dar trebuie să le spun un lucru foarte simplu celorlalți care mă jignesc, care mereu au câte ceva de comentat și eu n-am pomenit atâta răutate. Una eu n-aș face-o, dar nu am decât să continui și eu la rândul meu să-i avertizez că am luat-o treptat și dacă nu se vor opri din toate aceste lucruri, din păcate va trebui să cer YouTube-ului să le blocheze canalele, să fac rău până la urmă. Eu nu vreau să fac rău și încerc tot posibilul să le spun un lucru foarte, foarte simplu. Dragii mei, aceste lecturi sunt gândite pentru voi cu bună intenție, cu respect, cu mult studiu. Nu sunt menite să oblige pe nimeni și nici eu nu impun reguli care să vă limiteze în vreun fel libertatea. Însă, există anumite limite de bun simț pe care eu le impun pe canalul meu. Așa cum eu respect regulile YouTube-ului, și aceste personaje trebuie să respecte limitele și regulile pe care eu le impun aici pe canal. Care sunt acelea? Cum am mai spus, nu oblig pe nimeni să mă asculte, să rămână, să se aboneze, nu. Pentru că asta
În primul rând că n-ar fi etic și nu e nici logic până la urmă. Dar, dacă energia și modul meu de a face lecturile rezonează cu voi, eu mă bucur că sunteți aici. Dar dacă nu, atunci nu e niciun fel de problemă, este perfect în regulă, dar căutați pe alte canale care vi se potrivesc cel mai bine. Da? Pentru că fiecare are liberul arbitru să facă alegerea pe care o consideră de cuvință. Dar nu mai înforțați mâna. Chiar nu vreau să fac rău, nu sunt genul de persoană care să fac rău. Așa că, toți cei care rezonați, dragilor, care vă plac și ceea ce eu fac aici, respectul pe care eu îl dau, chiar vă invit să vă abonați, să mărim această minunată comunitate a florilor de lotus. Dar cei care nu o mai faceți. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, de la mine o lună în februarie cât mai liniștită, să fiți înconjurați de liniște, de echilibru, de multă pace și, desigur, de multă iubire.